Auzind aceste gânduri, cred, la fel ca mulți alți oameni din această țară, că nu știam prea multe despre violența domestică. De fapt, nu știam absolut nimic. Am citit câte ceva despre asta. Una dintre cele mai istorice povești de dragoste regale din toate timpurile a luat-o razna brusc. Regal Charles, cândva figura de control, a fost lăsat rușinat după ce o confruntare cu regina Camilla a luat o întorsătură tulburătoare. Personalul a privit cu șoc cum era hărțuit de propria soție. Prințul William a sosit prea târziu pentru a opri acest lucru, dar nu prea târziu pentru a acționa. A depășit limita și nu voi mai lăsa să treacă, a spus el. Cu ochii încrucișați și maxilarul încleștat, a luat o decizie îndrăzneață care a zguduit coroana. Și acum liniile regale au fost redesenate cu înverșunare. Comportamentul Camilei expus multă vreme. Oamenii din interiorul palatului au șoptit despre comportamentul reginei Camilla, dar acum totul s-a schimbat. În sfârșit, trecuse peste o limită și de data aceasta mersese prea departe. Ceea ce fusese ascuns ani de zile a ieșit la iveală și a zguduit profund casa regală. Zidurile casei Clarence fuseseră martore la multe întâlniri regale, dar nimic asemănător cu ceea ce se întâmplase în dimineața zilei de 3 mai 2025. Acea zi trebuia să fie doar o altă sesiune de planificare cu regele, regina și consilierii de rang înalt. Toată lumea a venit cu hârtiile, caietele și zâmbetele politicoase. Pe la 10:30 dimineața, Camilla s-a ridicat fără avertisment, iar vocea ei a străpuns aerul ca un cuțit. Nu s-a abținut. S-a întors către regele Carol și și-a lăsat furia să se reverse. Un membru al personalului palatului a spus mai târziu că vorbele ei au ieșit ca focul, fără filtru, fără ezitare. O alta a adăugat că era ca și cum ar fi așteptat acel moment ani de zile. Camilla s-a uitat direct la Charles și i-a spus: "Ești slab, fără coloană vertebrală și patetic." L-a acuzat că este mereu de partea prințului William și a spus că se comportă ca un om fără coloană vertebrală. Cuvintele ricoșeau de pereți. Nimeni din camera aceea nu mai văzuse așa ceva până atunci. În cameră era nemișcat. Între timp, un ofițer superior de planificare care vorbise a înlemnit la mijlocul propoziției. Alții și-au întors privirea și s-au prefăcut că notează ceva, dar nu a ajutat. Paguba fusese deja făcută. Charles nu a scos un cuvânt. Ochii i s-au lăsat în jos, iar umerii i s-au lăsat. Cei apropiați au spus mai târziu că toată fața i-a pierdut culoarea. Părea distrus. Când ședința s-a terminat, încăperea s-a golit încet, în timp ce asistenții își adunau hârtiile și evitau contactul vizual. Camilla deja ieșise, lăsând în urmă o furtună de neîncredere. Un martor a spus că a stat pur și simplu acolo ca și cum cineva l-ar fi lovit cu pumnul. Un consilier care lucrase la palat a rămas în urmă. S-a uitat la rege, care încă nu se mișcase. Văzuse destul. Spre seară, au făcut un pas nemai auzit de nimeni până atunci. Au scris un raport complet despre ce se întâmplase și, în loc să-l trimită prin canalele obișnuite ale palatului, l-au trimis direct la biroul privat al prințului William de la Palatul Kensington. Voiau ca el să vadă adevărul cu ochii lui, fără ca acesta să fie diluat sau blocat. Raportul nu se limita la a descrie strigătele. Venea cu dovezi concrete. Existau înregistrări audio cu marcaj temporal, o listă cu 7 persoane care au auzit totul și o cronologie completă a evenimentelor. Era clar că nu era doar o chestiune de familie, era ceva mai profund. Era un semn că ceva se stricase în interiorul zidurilor palatului. Un membru superior al personalului a spus că nu era vorba doar despre Charles, era vorba despre prăbușirea întregului sistem. Când prințul William a primit dosarul în acea seară, a citit fiecare cuvânt, iar cu fiecare rând, furia lui creștea. Întotdeauna încercase să fie respectuos în preajma Camilei. O supporters, nu din dragoste, ci din datorie. Dar de data aceasta, lucrurile merseseră prea departe.
O sursă din interiorul familiei regale a spus că William nu a văzut doar o insultă la adresa tatălui său. A văzut un om zdrobit chiar de persoana care ar fi trebuit să-i fie alături. Altul a adăugat, ceva în interiorul lui s-a schimbat. Nu avea de gând să renunțe la asta. Până a doua zi dimineață, William deja dăduse telefoane. Le-a spus echipei sale să adune tot ce ținea de comportamentul Camilei. Personalul a fost chemat la ședințe private. Au fost adunate notițe. S-au dat ordine să se înceapă construirea unui caz. William se hotărâse. Trebuia să se ocupe de Camila. Până la sfârșitul săptămânii, rezultatele au devenit clare. Camila s-a trezit încetul cu încetul împinsă afară. Un asistent al palatului a spus că nici măcar nu a prevăzut asta. Într-o zi, ea conducea camera. În următoarea, a fost exclusă. William nu voia răzbunare. Își dorea protecție. Pentru tatăl său, pentru monarhie și pentru viitor. Nu era vorba de putere, era vorba de încredere. Și când acea încredere a fost zdruncinată, el a intervenit pentru a repara pagubele. După cum a spus o sursă de la palat, ceea ce s-a întâmplat în acea cameră nu a fost doar o ceartă între un soț și o soție. A fost momentul în care totul s-a schimbat. Era sfârșitul unei ere și începutul alteia, pentru că tot ce credeau despre loialitate și control se întorsese cu susul în jos. Adevărul deplin, într-o noapte târziu, o mașină neagră a intrat pe porțile private ale casei Adelaide. Înăuntru, un dosar sigilat, marcat doar ochii tăi, a fost pus direct în mâinile prințului William. O sursă de la palat a declarat ulterior că acesta l-a deschis fără să spună un cuvânt. Pur și simplu s-a așezat și a citit până când tot ce îl înconjura a dispărut. Dosarul conținea fiecare detaliu de la Clarence House, ora exactă a izbucnirii, numele martorilor și înregistrarea cuvintelor dure ale Camilei. William a citit raportul odată, apoi a citit-o din nou. A spus că nu s-a mișcat de pe scaun timp de aproape 3 ore. După miezul nopții, corpul lui a cedat. Stresul l-a copleșit. S-a aplecat peste birou, s-a prins de burtă și s-a repezit la o parte. A fost chemat un doctor. Un membru al echipei sale a povestit că a vomitat chiar acolo, în birou. A trebuit să-l ajutăm să se așeze. Tremura! Greutatea nu se simțea doar în cuvinte. Era imaginea tatălui său, un rege în vârstă de 76 de ani, doborât în propria casă. Până dimineața, starea de spirit a lui William se schimbase complet. Vorbea mai puțin, dar se mișca mai repede. Apelurile interne s-au dublat. Echipele au fost restructurate. Ședințele au fost împinse cu ușile închise. Vocea lui William s-a frânt când i-a spus șefei securității sale că ea nu doar l-a insultat, l-a zdrobit în fața unor oameni care ar trebui să-l protejeze. Nu mai erau bârfe, era un fapt. Ani de zile, William își ascunsese sentimentele pentru a menține pacea în familie. Dar acum, totul s-a schimbat. Un membru al personalului Kensington a șoptit. Se simțea cum crește presiunea. Era ca și cum palatul s-ar fi transformat într-o mașinărie. Și apoi, s-a întâmplat ceva ce nu se mai întâmplase înainte. Adevărul acesta a început să se verse de pe pereți. Oameni care odinioară tăcuseră acum vorbeau. Nu reporterilor, ci între ei. Un angajat al Clarence House a împărtășit că a fost ca și cum s-ar fi rupt barajul. Oamenii au început să se deschidă. Am auzit lucruri pe care le credeam îngropate cu ani în urmă. Până a doua zi, tensiunea din interiorul casei Clarence și al palatului Buckingham se simțea la fiecare pas. Muncitorii priveau peste umeri. Conversațiile au scăzut tonul. Unii se uitau la telefoane, temându-se de ceea ce ar putea urma. Un planificator regal a explicat. Știam că urma ceva important. Ceva ce nu am putut opri. Raportul inițial zguduise palatul, dar ceea ce a urmat a lovit și mai tare. În următoarele 48 de ore, alte 6 mărturii au ajuns în mâinile prințului William. Acestea proveneau de la Clarence House, Palatal Saint. James și Highgrove, consilieri care se abținuseră mai bine de un deceniu, au ieșit acum în față. Au descris scene care semănau cu același tipar.
o fostă coordonatoare de evenimente, a explicat că întotdeauna exploda atunci când lucrurile nu se învârteau în jurul ei. Dacă planul i-ar fi favorizat pe William sau Catherine, ar fi găsit o modalitate de a-l dărâma. Un alt membru al personalului și-a amintit de o ședință de informare logistică din 2024, în care Camila își trântise notițele pe masă. Ea a spus: "Ați uitat cu toții cine este adevărata regină. Am auzit cu toții asta." Nici măcar planificarea încoronării din 2023 nu a fost ocolită. "O decoratoare a dezvăluit," a spus ea, "că fără mine, el este doar un rege provizoriu." Am înlemnit când am auzit asta. Acestea nu au fost izbucniri izolate. Au format un lanț. Un fost ofițer de comunicare a împărtășit că totul începea să se lege acum. Lucrurile pe care odinioară le ignorăm aveau un tipar. Ea domnea prin frică. Cei care odinioară o slujiseră direct acum se dădeau înapoi. Frica își schimba direcția. Mulți își ținuseră capul plecat, dar acum priveau cum zidurile se strâng. Un consilier de presă cu experiență a spus că, atunci când William a citit primul raport, a fost ca și cum cineva a apăsat pe un întrerupător. Toată lumea știa că era sigur să vorbească. Pentru prima dată, oamenii nu se temeau să spună adevărul. În interiorul palatului, imaginea Camilei a început să se estompeze. Femeia văzută odinioară ca fiind puternică și de încredere acum arăta ca o forță care se alimentase de sub control. Nu doar că ceda sub presiune, era expusă bucată cu bucată. Un fost membru al familiei regale a spus că a fost intangibilă atât de mult timp, dar de data aceasta nimeni nu a venit să o apere, însă cea mai puternică voce nu vorbise încă. Și apoi, în spatele unor uși grele, regele a făcut-o în sfârșit. Pentru prima dată, Carol a dat frâu liber tot ce ținuse înăuntru. A vorbit despre greutatea pe care o cărase, despre rușine, despre anii în care a ascuns durerea. Un martor la acea întâlnire a spus: "William doar a ascultat, fără cuvinte. Fața lui arăta ca de piatră, dar ochii lui spuneau povestea." Magi. Ceea ce a mărturisit regele în ziua aceea l-a lăsat pe William zdruncinat, dar i-a oferit și ceea ce avea nevoie. S-a ridicat de la acea întâlnire nu doar ca fiu al monarhului, ci ca un om gata să schimbe pentru totdeauna cursul familiei regale, protejând demnitatea coroanei. În primele ore ale zilei de 6 mai, regele Carol al III-lea a făcut o cerere serioasă. A cerut un mic dejun privat cu fiul său, prințul William, la Highgrove House. Nimic legat de acest lucru nu era în programul regal, iar presa nu a fost alertată. Doar tată și fiu întâlnindu-se în verandă, unde Charles obișnuia să-i citească povești de culcare unui William mult mai tânăr. Dar nu era vorba despre amintiri sau momente de familie. Era vorba despre durerea pe care Charles o purtase prea mult timp. Și acum era gata să spună ceea ce păstrase în sinea lui ani de zile. De îndată ce William se așeză, Charles turnă singur ceaiul. Nu vorbi imediat. Mâinile îi tremurau ușor, iar ochii îi păreau mult mai bătrâni decât vârsta lui. Apoi, în sfârșit, cu o voce blândă, dar obosit, începu să vorbească. "Nu e amabilă când nu se uită nimeni," spuse Charles. "Ea izbucnește. Încerc să mențin echilibrul, dar de fiecare dată când vorbim despre George sau Catherine, se întoarce împotriva mea." William nu a tresărit. Mai auzise părți din asta și înainte, în speculații și zvonuri, dar acum era real. Charles se aplecă în față și adăugă: "Se întâmplă des, mai mult decât crezi. Îmi vorbește cu superioritate, chiar și în fața personalului. Am lăsat să se întâmple. Am crezut că pot gestiona." A urmat o pauză lungă. Charles a ridicat apoi privirea cu o expresie obosită. "Nu voiam să o pierd," a spus el, "dar m-am pierdut deja pe mine." Unul dintre majordomii care au trecut pe lângă hol a descris mai târziu cum William a stat nemișcat câteva secunde, fără să scoată un cuvânt. Apoi a răspuns cu un ton ferm: "Nu trebuie să continui prin asta. Tu ești regele." Personalul apropiat regelui începuse să observe semne ciudate în ultimul an. Începuse să se retragă fără explicații.
părăsea mai devreme evenimentele oficiale. Fața lui părea adesea goală și distantă. Un asistent își amintea că într-o zi din martie a ieșit dintr-o ședință în mai puțin de 20 de minute. Mai târziu, l-am găsit în birou. Arăta epuizat, ca și cum ar fi plâns. Acum totul căpăta sens. Nu era vorba de stres. Era vorba despre cineva care fusese distrusă în liniște. Întotdeauna am crezut că s-a schimbat, a șoptit Charles. Dar adevărul este că eu însă mi continuam să mă schimb ca să-i ușurez lucrurile. William se ridică încet și ocoli masa. Își puse mâna pe umărul tatălui său. Charles ridică privirea, cu o voce joasă și clară. Fă ce trebuie, fiulă. Asta i-a dat lui William ceva ce niciun raport sau înregistrare audio nu i-ar fi putut oferi. I-a dat permisiunea tatălui său să acționeze, nu doar ca următorul rege, ci ca singura persoană rămasă care putea repara ceea ce se dărâma. Mai puțin de 24 de ore mai târziu, William a mers înainte. Nu a ezitat. A cerut o sesiune de urgență a Consiliului Coroanei. William a sosit cu raportul complet în mână. Fiecare cuvânt rostit de Camilla era scris pe hârtie, verificat de martori și înregistrări. Și acum, după ce a auzit adevărul de la tatăl său, William avea un singur scop: să protejeze tronul de ceea ce considera un pericol tot mai mare. Unul dintre consilierii săi principali a spus: "Nu l-am mai văzut niciodată așa." Era complet concentrat. Nu întreba pe nimeni ce să facă. Mad știa deja. Un alt membru al Consiliului și-a amintit ce a urmat. William a spus: "Nu salvăm doar coroana, Mad. Îl salvăm pe bărbatul care îl poartă." Toți cei din cameră știau ce însemna asta. Camilla nu mai putea scăpa. Puterea ei, odinioară protejată de tradiție, era acum văzută ca o amenințare la adresa imaginii monarhiei. William nu era acolo ca să vorbească de politică. El era acolo ca să oprească pagubele. "El a auzit," a spus William în acea întâlnire. "Nu este doar o parteneră," a spus un asistent. "A devenit o forță care a dezechilibrat totul." Mad. Semnătură după semnătură, procesul a început. Influența Camilei urma să fie înlăturată, nu prin scandal, nu prin scurgeri de informații din presă, nici măcar prin divorț. Se va întâmpla printr-o acțiune oficială regală. O consuartă regală, deposedată de influență prin decret. Personalul era pus sub ordine stricte, dar numai cei din Consiliul Coroanei știau ce începuse. Dar chiar și printre ei, greutatea momentului era imposibil de ignorat. "Nu a fost răzbunare," a spus un consilier superior. "A fost protecție." În noaptea aceea, William s-a întors la Palatul Kensington și a stat mult timp la fereastră, cu o expresie fermă. Ceea ce trebuia făcut era deja în mișcare. Nu avea de gând să se întoarcă. Și, pentru prima dată după ani de zile, regele Carol a dormit toată noaptea. Căderea unei regine, o dramă regală. În acea seară fatidică de mai, când ceasul bătea cu 3 minute înainte de 6, prințul William a intrat în marea sală de consiliu de la Palatul Buckingham, pașii săi răsunând pe hol. În spatele lui urmau 2 consilieri superiori de încredere, un consilier juridic perspicace și chiar ofițerul de etică care investigase pentru prima dată raportul îngrijorător despre abaterea de la conduită cu câteva luni în urmă. "Acest moment va schimba totul," a șoptit un asistent în timp ce se apropiau de ușile grele de stejar. Această adunare nu avea scopul de a se lăuda sau de a-și exprima punctul de vedere. William invocase un protocol antic de succesiune regală, unul care fusese scos la iveală doar de 4 ori în ultimul secol. Greutatea istoriei apăsa asupra tuturor celor prezenți. 12 membri distinși ai Consiliului Coroanei își făcuseră apariția, inclusiv reprezentanți importanți din Scoția, Țara Galilor și Secretariatul Commonwealth-ului. Sala se lăsă într-o tăcere tensionată când William se ridică să vorbească. "Prezent o moțiune pentru a proteja demnitatea coroanei," a anunțat el, vocea sa străpungând atmosfera densă. A așezat un dosar gros pe masă. Înăuntru se aflau 11 declarații detaliate ale personalului.
5 incidente documentate cu atenție care se întindeau din 2017 până în 2025 și, cel mai important, un bilet scris de mână chiar de regele Carol. Biletul conținea doar 4 cuvinte simple: să restabilească ordinea. În următoarele 45 de minute, mărturiile au fost citite cu voce tare, iar precedentele legale au fost analizate și dezbătute. Fiecare cuvânt a contat, fiecare detaliu a fost examinat. Am avut norocul să-mi dau seama cumva că se întâmplă ceva. Am vorbit cu mulți oameni despre asta. Apoi, a venit momentul pe care toată lumea îl aștepta, votul. Rezultatul a fost unanim. Niciun membru nu s-a pronunțat împotriva lui. Camilei îi se vor lua puterile ceremoniale, cu efect imediat. Istoria își va aminti această zi, a remarcat solemn un membru al Consiliului. Decizia a fost o decizie complet nouă. Chiar dacă Camila, din punct de vedere tehnic, va rămâne regină consoartă pe durata căsătoriei sale, nu va mai lucra ca membru activ al familiei regale. Rolurile sale publice au fost complet eliminate, fără evenimente regale sau angajamente în puburi. Locul ei special de lângă Charles în timpul deschiderii Parlamentului a fost încredințat prințesei Anne. O scrisoare oficială de transfer a fost întocmită pentru cele 26 de patronaje ale sale. Firma și-a făcut alegerea, a declarat secretarul particular al lui William în timp ce se pregătea să anunțe vestea. Spre seară, secretara particulară a lui William a apărut la Clarence House cu decretul oficial în mână, dar Camila s-a întors și a refuzat să deschidă plicul. Nici măcar nu s-a uitat la el. Nu le voadă satisfacția, i-ar fi spus ea doamnei sale de la curte. În acea noapte, sursele din interiorul palatului au descris atmosfera ca fiind istorică, dar totodată ciudat de pașnică. Un curtean experimentat, care lucrase sub conducerea a 3 monarhii diferiți, a rezumat perfect situația. Era și timpul pentru corecturi. William a ales să nu vorbească cu presa după aceea. Nu a fost nevoie să spună nimic. Coroana vorbise prin fapte, nu prin cuvinte. Decizia nu fusese luată din cauza unui scandal public, ci printr-o procedură adecvată. O femeie care cândva avusese o influență semnificativă asupra protocolului regal, se trezea acum lipsită de orice putere formală. Pentru prima dată de la căsătoria ei, Camila a fost îndepărtată din centrul operațiunilor familiei regale. A fost mutată pe tușă, observată ca o observatoare regală de mult timp, dar cele mai vizibile schimbări nu au venit prin discursuri sau anunțuri. Au venit, în schimb, prin tehnologie. Până pe 10 mai, fanii regali cu ochi ageri au început să observe schimbări mici, dar semnificative, pe site-urile oficiale ale monarhiei și pe platformele de socializare. Numele, titlul și fotografiile Camilei erau mutate, rescrise sau complet eliminate. Site-ul oficial era curățat sistematic. E ca și cum ai privi pe cineva dispărând în timp real, a spus un expert în media digitală. Prezența online a Camilei a fost redusă rapid. Rolul ei oficial a fost complet reformulat și, pe măsură ce fiecare pagină web era modificată și actualizată, oamenii din întreaga lume puteau simți ce se întâmpla. Dezmembrarea domniei unei regine s-a produs printr-o eliminare metodică și calculată din registrul oficial. O șterg pas cu pas, a remarcat un jurnalist specializat în tehnologie. Monarhia nu face greșeli, ci face corecții, a explicat un expert constituțional. Pagina cu biografia reginei Camila fusese editată în timpul nopții. Toate mențiunile despre atribuțiile sale active fuseseră eliminate complet. Titlul ei, care odinioară era regină consortă, reprezentant public al coroanei, acum spunea simplu, soția regelui Carol al III-lea. Mesajul nu putea fi mai clar. A observat un corespondent regal. A devenit invizibilă. A concluzionat o altă sursă din interiorul palatului. Pe măsură ce transformarea digitală continuă să se desfășoare sub ochii lor. De la palat la exil. Până pe 11 septembrie, a început ultimul capitol al mutării Camilei de pe tron. De data aceasta nu era vorba despre schimbarea documentelor sau ștergerea site-urilor web,
Era vorba despre mutarea ei completă. Se anunța că totul era pe perete, a spus un curtean de rang înalt care a urmărit desfășurarea pregătirilor. Chiar în acea dimineață, Camilla a fost mutată din reședința ei principală de la Clarence House într-o proprietate regală ascunsă în Wiltshire. Locul se numea Hawthorne Lodge, deși doar cei din interiorul palatului îl cunoșteau sub acest nume. Această modestă proprietate cu 3 dormitoare, întinsă pe 112 acri, fusese odată rezervată membrilor personalului regal pensionari care își ispășiseră pedeapsa. Acum urma să găzduiască o femeie care, cu doar câteva săptămâni, luni înainte, stătuse chiar lângă regele Carol al III-lea în timpul spectaculoasei ceremonii de închinare la culoare. E ca și cum ai privi o regină devenind prizonieră, a observat un vechi observator al palatului. Personalul ei a fost redus brutal de la 19 persoane la doar 4. Echipa ei privată de protecție a fost retrasă și reatribuită altor sarcini, lăsând Scotland Yardul să asigure doar supravegherea de bază prin intermediul unei mici echipe locale care își schimba turele prin rotație. Toate aparițiile sale publice viitoare au fost anulate fără a fi reprogramate. Gala de alfabetizare din octombrie, China Royal Art Trust și o importantă vizită de stat planificată în Noua Zeelandă. Explicația oficială dată presei a fost odihna și timpul pentru sănătate, dar în spatele zidurilor palatului, nimeni nu a crezut această poveste. Nu a fost trimisă în pauză. Un consilier a spus-o direct, a fost demisă. Mai târziu, au apărut rapoarte conform cărora Camilla l-ar fi implorat pe Charles să-și schimbe decizia. Ea a dat 4 apeluri telefonice disperate direct administrației palatului, cerând să-și reia atribuțiile, chiar dacă asta însemna să lucreze doar în scop privat. Fiecare cerere a fost respinsă categoric, a dezvăluit o sursă de la palat. E-mail-urile ei erau acum filtrate prin biroul de presă al regelui Charles, ceea ce i-a eliminat toate drepturile de comunicare independentă. Un membru al personalului a spus foarte clar că decizia era definitivă. Nu ar mai exista cale de întoarcere. Nu ar mai exista nicio revenire la vechiul ei titlu de ducesă de Cornwall, nicio șansă de revenire. Acesta era exilul interior, complet și permanent. Autoritatea ei, pur și simplu, s-a dispărut în neant, a descris o altă sursă din interior. Charles a păstrat tăcerea publică despre întreaga situație, dar în privat părea resemnat cu ceea ce se întâmplase. Surse apropiate monarhei au dezvăluit că, în timpul unei convorbiri telefonice tensionate dintre el și Camilla, ea l-a implorat, nu-i lăsa să mă șteargă. Răspunsul lui Charles a fost măsurat, dar firm. Nu mai pot proteja ceea ce ai rupt. Cei mai apropiați regelui au spus că a fost probabil cea mai grea decizie pe care a luat-o vreodată în viața lui. Dar nici măcar un rege nu poate servi 2 coroane diferite. În timp ce Camilla se estompa în spatele porților de fier încuiate, o altă casă regală strălucea mai tare ca niciodată. Publicul nu-i mai urmărea doar pe William și Catherine, ci îi urmărea activ și susținea tot ceea ce făceau. Titluri din ziare, organizații caritabile, lideri internaționali și chiar membri ai Parlamentului au început să se refere la cuplul din Wales, nu doar ca la viitorul monarhiei, ci și ca la coloana vertebrală morală a acesteia. Scandalul nu i-a zdrobit, ci i-a întărit, a remarcat un comentator politic. Recentele tulburări nu i-au slăbit deloc pe William și Catherine. În schimb, i-au ajutat să-și definească cine erau cu adevărat. Acum că trecutul tulburător fusese șters, calea care urma să meargă părea luminoasă și clară. Acum este momentul lor, a declarat un istoric regal. Prințul William era numit apărătorul coroanei în toate canalele media importante. Până în săptămâna următoare, conversația publică se mutase complet de la Camilla. În schimb, toată lumea vorbea despre cuplul regal care a condus constant instituția înapoi din haosul total.
Un sondaj național YouGov a arătat că rata sa de aprobare a crescut la un incredibil 88%, în timp ce Catherine atinsese un record de 84%. Pentru prima dată din 1997, mai mult de jumătate dintre britanici au privit monarhia cu favor, iar acest lucru s-a datorat acestor două motive. Și personalitățile internaționale au început să ia aminte. Invitațiile oficiale adresate coroanei au început să numească direct prințul și prințesa de Wales, ocolind-o complet pe regina Camilla. Prim-ministrul Olivia Hart a fost văzută purtând conversații private cu William în timpul summitului Națiunilor Unite privind climă de la Geneva. Surse din interior confirmând că protocolul îl plasează acum în fața propriei echipe a lui Charles. Lumea vede ceea ce palatul a recunoscut în cele din urmă. Viitorul a sosit, a declarat o sursă diplomatică. Prezența Catherinei nu a făcut decât să facă schimbarea și mai evidentă și mai puternică. Pe 20 mai, ea s-a găzduit un summit important pe tema sănătății mentale la Institutul St. Paul, unde s-a întâlnit față în față cu peste 300 de lucrători din cadrul NHS. Căldura ei autentică, inteligența ascuțită și grația naturală i-au impresionat chiar și pe cei mai critici membri ai presei. Când intră în orice încăpere, uiți de titluri și îți amintești doar cum îi face pe oameni să se simtă, a spus un delegat internațional. Platformele de socializare au explodat de activitate, fanii proclamând o regină în orice privință, mai puțin în nume. Între timp, William a mers decisiv înainte, eficientizând operațiunile regale, eliminând protocoalele învechite și insistând asupra unei transparențe complete în finanțele regale. Între timp, regele se afla într-o stare de confuzie, iar problema era crucială: dilema regelui. Regele Carol se trezea chiar în mijlocul unei furtuni care se intensifica. Totul în jurul lui se prăbușea și nu putea face nimic să oprească acest lucru. Întotdeauna sperase să găsească pace în ultimii ani ca rege, dar acum zilele lui erau pline de presiune și alegeri imposibile. De o parte stătea Camilla, femeia pe care o iubise profund de 10 de ani. De cealaltă parte se afla William, propriul său fiu, puternic și hotărât în fiecare decizie pe care o lua. Între ei stătea greutatea grea a coroanei, iar Charles nu mai știa cum să o ducă. Camilla tocmai fusese deposedată de titlul și puterile regale. Ea își pierduse rolul pe care muncise atât de mult să-l construiască și să-l protejeze, iar totul se întâmplase pe canale oficiale, condus de William, nu din furie personală, ci dintr-un sentiment de datorie față de coroană. Asta a durut cel mai mult, a mărturisit o sursă apropiată regelui. William nu acționase pentru a-și răni tatăl. El credea cu adevărat că aceasta era singura modalitate de a salva monarhia de la prăbușirea completă. Charles vedea clar acest lucru, dar înțelegerea acestuia nu a făcut situația mai ușor de suportat. Este sfâșiat între a fi tată și a fi rege, a remarcat un expert constituțional. Charles părea complet epuizat de fiecare dată când trebuia să se gândească la toată încurcătura. Trăia între dragoste și datorie, incapabil să se împace cu niciuna dintre părți. Regele arată de parcă ar purta greutatea lumii, a observat îngrijorat un asistent de palat. Ore în șir în fiecare zi, Charles se încuia în biroul său privat. Ținea în mâini discursul pe care William îl ținuse Consiliului Coroanei, citindu-i paginile iar și iar. Cuvintele îi se păreau incredibil de grele. Acele cuvinte nu erau menite să facă pe nimeni de rușine, dar au rănit profund, au dezvăluit o persoană din interiorul palatului. Discursul a fost ferm și plin de semnificații serioase. William făcuse un pas care nu putea fi schimbat fără consecințe majore. Charles a trăit cu acest adevăr dur și l-a sfâșiat pe dinăuntru. Întotdeauna a pus datoria pe primul loc și acum se întâmplă din nou, a spus cineva care îl cunoștea pe Charles de ani de zile. El a lăsat deoparte atât de multe lucruri personale de-a lungul vieții sale, de dragul datoriei regale.
Acum se întâmpla din nou, iar de data aceasta propria lui inimă era împinsă în fundal. Charles își dorea cu disperare să o apere pe Camilla. Voia să vorbească publicului pentru a explica ce însemnase ea pentru el și de ce îi fusese alături în toți acești ani dificili, dar știa că dacă ar vorbi acum, ar zdruncina echilibrul delicat care abia ținea totul la oaltă. Orice mișcare ar face ar putea dărâma întregul castel de cărți, a avertizat un consilier superior. William nu încălcase nicio regulă sau procedură. Acționase prin toate canalele adecvate. Decizia sa a avut sprijinul miniștrilor guvernamentali și a urmat perfect procedurile istorice. Încercarea de a o anula ar provoca reacții negative serioase, nu doar împotriva lui William, ci împotriva întregii familii regale. Regele este prins între ciocan și ciocan, a rezumat un comentator politic. În tot acest timp, Charles a vorbit foarte puțin cu nimeni. Consilierii intrau și ieșeau din biroul său, dar nimeni nu stătea pentru conversații lungi. Charles abia dacă vorbea în timpul ședințelor. A dat din cap aprobător, a dat răspunsuri scurte și s-a întors la gândurile sale îngrijorate. Sănătatea lui a început să dea semne clare de înrăutățire. Cei apropiați au observat că arăta mult mai slab decât înainte. Fața lui își pierduse culoarea sănătoasă, iar pașii îi păreau mai lenți și mai obosiți. Stresul îl mănâncă de viu, a șoptit un membru al personalului îngrijorat. A ajuns să anuleze mai multe evenimente importante. Medicii de la palat i-au sugerat să ia o pauză pentru odihnă, dar Charles le-a refuzat sfatul. Nu voia să se retragă de la îndatoririle sale acum. Dacă se retrăgea prea mult timp, se temea că nu va mai putea relua atribuțiile mai târziu. Îi este frică să nu piardă complet controlul, a explicat cineva familiarizat cu modul său de gândire. Presiunea nu a scăzut deloc. În fiecare zi, agențiile de știri aduceau în discuție pierderea titlului de către Camilla și vorbeau despre asta la nesfârșit. Unii reporteri au susținut acțiunile lui William, în timp ce alții au pus la îndoială tăcerea completă a lui Charles cu privire la această chestiune. Palatul nu emisese nicio declarație oficială adecvată cu privire la situație. În interiorul zidurilor palatului, toată lumea se mișca cu extremă precauție, nesigură de poziția reală a lui Charles în această chestiune. Nu a spus nimic definitiv. A evitat să ia o poziție clară, iar acea tăcere a înrăutățit mult lucrurile. Tăcerea lui vorbește mai tare decât cuvintele, a observat un corespondent regal. Între timp, Camilla a stat mai mult ascunsă în această perioadă. Rareori își părăsea locuința privată, rămânând retrasă. Charles o vizită des, dar conversațiile lor se desfășurau complet în spatele ușilor închise. Oamenii puteau doar să ghicească ce și-ar putea spune unul altuia, dar nimeni nu știa cu siguranță. Acele întâlniri trebuie să fi fost sfâșietoare pentru amândoi, a speculat un observator al palatului. Cu toate acestea, William nu și-a încetinit deloc ritmul. A preluat din ce în ce mai multe responsabilități regale în fiecare zi. S-a întâlnit cu miniștrii guvernului, a vorbit direct cu personalul palatului și a tratat probleme complexe cu o precizie deosebită. William nu ezită, pur și simplu duce lucrurile la bun sfârșit, a lăudat un oficial guvernamental. O coroană transformată până în iunie 2025. Momentul inevitabil sosise în sfârșit. Regele Charles nu mai putea amâna pentru totdeauna decizia care avea să modeleze viitorul monarhiei britanice. Regele știa că timpul său pentru a alege se terminase. A dezvăluit un consilier de încredere al palatului. Într-o dimineață, Charles și-a convocat cei mai apropiați consilieri pentru o întâlnire de urgență. Greutatea nopților nedormite îi se citea clar pe față în timp ce intra în sala de conferințe ornamentată. Mâinile îi tremurau ușor în timp ce așeza o scrisoare scrisă de mână pe masa lustruită. Acesta este cel mai greu lucru pe care a trebuit să-l scriu vreodată, a recunoscut el în fața restrânsei adunări. Scrisoarea conținea decizia sa oficială de a se retrage din îndatoririle regale active, cu efect imediat. Deși își va păstra titlul de rege, William va prelua toate operațiunile zilnice ale monarhiei.
Tranziția fusese planificată cu grijă pe parcursul mai multor săptămâni de discuții private. Era singura cale de urmat care avea sens, a explicat un consilier regal. Carol acceptase în sfârșit realitatea că domnia sa fusese afectată iremediabil de criza Camilei. Putea fie să lupte împotriva curentului și să riște distrugerea completă a instituției, fie putea preda controlul cuiva în care publicul avea încredere deplină. Uneori, cel mai curajos lucru pe care îl poate face un rege este să știe când să se dea la o parte, a reflectat un istoric regal cu experiență. Anunțul oficial era programat pentru ora 15:00 în aceeași zi, dar vestea începuse deja să se răspândească. Membrii personalului șopteau unii altora despre schimbările masive care urmau să le vină. Totul e pe cale să se schimbe pentru totdeauna, i-a spus o menajeră alteia, în timp ce se pregăteau pentru anunțul istoric. William a primit vestea în timpul unui mic dejun privat cu tatăl său. Conversația a durat exact 47 de minute. Când William a ieșit din acea cameră, întreaga lui viață se transformase peste noapte. Arăta ca cineva căruia tocmai îi se dăduse lumea în mână, a observat secretara sa particulară. Caterinei i s-a spus imediat după aceea. A primit vestea cu grația și calmul ei obișnuite, deși apropiații au spus că are nevoie de timp singură pentru a procesa responsabilitatea uriașă care se profila acum în calea lor. A fost întotdeauna pregătită pentru acest moment, chiar și atunci când nu se aștepta să vină atât de curând, a remarcat un prieten de familie. Anunțul public a provocat unde de șoc în Marea Britanie și în întreaga lume. Canalele de știri și-au întrerupt programele obișnuite pentru a relata despre evenimentul istoric. Platformele de socializare s-au blocat temporar, deoarece milioane de oameni au încercat să distribuie și să discute despre vestea fără precedent. Aceasta este cea mai importantă știre regală de la tragica moarte a Dianei, a declarat o corespondentă veterană a BBC. Prim-ministrul Olivia Hart a emis o declarație în câteva ore în care își exprimă sprijinul deplin pentru tranziție. Liderii parlamentari din ambele partide majore au lăudat conducerea lui William în timpul recentei crize și și-au exprimat încrederea în capacitatea sa de a ghida monarhia în viitor. Prințul și-a dovedit valoarea în cele mai dificile circumstanțe, a declarat prim-ministrul în răspunsul său oficial. Între timp, Camilla a rămas complet ascunsă la Hawthorne Lodge. Surse de la palat au confirmat că Charles a sunat-o personal pentru a-și explica decizia înainte de anunțul public. Ea a înțeles de ce trebuia să se întâmple, dar asta nu îngreunează lucrurile. A dezvăluit o sursă din interior. Conversația dintre Charles și Camilla a durat peste 2 ore. Din câte se spune, a fost emoționantă și dificilă, dar foarte necesară pentru ca amândoi să găsească un fel de încheiere. Amândoi știau că această zi va veni, sperau doar să nu vină atât de curând, a explicat o sursă din familie. La câteva zile de la anunț, transformarea monarhiei a devenit vizibilă pentru toată lumea. William s-a mișcat rapid pentru a-și înființa noul centru operațional la Palatul St. James, în timp ce Catherine a început să preia patronaje regale majore care rămăseseră vacante. Nu pierd timpul. Viitorul începe acum, a observat un corespondent al palatului. Ratele de aprobare ale cuplului au crescut și mai mult, atingând niveluri istorice nemai întâlnite de la începutul domniei reginei Elisabeta a II-a. Fotografiile lui William și Catherine au dominat pagina principală, în timp ce Charles a apărut într-o secțiune mai mică, dedicată emeritelor. Schimbările au fost rapide și decisive. E ca și cum ai privi cum se naște o monarhie complet nouă, a comentat un analist media digitală. Pe măsură ce timpul trecea, praful începea în sfârșit să se așeze peste cea mai dramatică perioadă din istoria regală modernă. Instituția care părea în pragul colapsului cu doar câteva luni mai devreme era acum mai puternică și mai populară decât fusese în ultimele decenii. Coroana fusese transformată, nu prin revoluție sau scandal, ci printr-o luare atentă a deciziilor și o conducere puternică.
William și Catherine nu doar moșteniseră viitorul monarhiei, ci îl câștigaseră prin acțiunile lor din timpul crizei. Uneori, cele mai mari victorii vin din cele mai întunecate momente. A concluzionat un biograf regal, odată cu începerea oficială a noii ere a monarhiei britanice. Punctul final, destrămarea. La câteva săptămâni după trecerea la putere a lui William, acesta a acordat primul său interviu televizat major, în calitate de lider de facto al monarhiei. Deși cuvintele sale nu au părut șocante la prima vedere, ceva în modul în care a formulat anumite lucruri i-a pus pe oameni pe gânduri despre ce se întâmpla cu adevărat în spatele ușilor palatului. Fiecare cuvânt rostit de un membru al familiei regale este criticat de milioane de oameni, a remarcat un analist media înainte de difuzare. În timpul interviului, William a adus în discuție pe scurt situația de sănătate a tatălui său și, aproape ca o notă întâmplătoare, a menționat că Charles părea mult mai mulțumit că trăiește singur în ultima vreme. Comentariile au sunat relaxate și naturale, dar reacția pe care au stârnit-o a fost orice altceva decât mică. Nu a contat doar ce a spus, ci și cum a spus-o. A observat un expert în limbajul corpului care a studiat filmările. Tonul lui William avea ceva subtil, dar direct. Acel scurt moment a declanșat un val masiv de speculații pe rețelele de socializare și pe canalele de știri. Momentul ales a fost incredibil de ciudat pentru mulți observatori. Zvonurile despre Charles și Camilla se răspândiseră deja rapid, așa că atunci când William a comentat în mod nepăsător că Charles părea să se bucure de propriul său spațiu, mulți oameni au simțit că nu era doar o remarcă inocentă. El își exprima publicul direct părerea, a sugerat un corespondent regal. Oamenii au început imediat să se întrebe dacă regele Charles și Camilla nu mai locuiau sub același acoperiș. Ideea că cuplul regal s-ar fi putut separa în spatele ușilor închise a devenit mult mai puternică aproape instantaneu. Piesele puzzle-ului începeau să se potrivească, a spus un observator vechi al palatului. Observatorii au început să adune dovezile pe care le puteau găsi. Charles se confrunta cu probleme de sănătate și se ferea de public. Apoi, William aduce în discuție, pe nepăsătoare, ideea că tatăl său se descurca mai bine singur. Pentru mulți oameni, nu a părut deloc întâmplător. Unii au susținut că a fost o modalitate subtilă de a confirma că ceva major se schimbase, a relatat un jurnalist de la tabloid. Alții au crezut că William și-a ales în sfârșit o tabără clară în drama în desfășurare. Dacă ar fi vrut să pună capăt zvonurilor care se răspândeau, ar fi putut cu ușurință să spună ceva pozitiv despre Camilla sau să vorbească mai mult despre faptul că relația lor este puternică și solidă, dar a ales să nu facă asta. Acum, atenția publicului se schimbase dramatic. Toată lumea îi urmărea pe Charles și Camilla și mai atent decât înainte. Fotografii se poziționaseră lângă toate casele regale, sperând să surprindă orice moment care ar putea susține ideea unei despărțiri regale. Circul media a intrat în viteză maximă, a descris un fotograf veteran al familiei regale. Echipele de filmare urmăreau mașinile, supravegheau porțile de intrare și chiar foloseau obiective cu rază lungă de acțiune pentru a spiona ce se întâmpla în spatele zidurilor înalte ale palatului. Fiecare privire, fiecare expresie facială, fiecare apariție publică era acum studiată și discutată la nesfârșit. Fiecare mișcare pe care o făceau era analizată ca o probă într-un proces, a remarcat un profesor de studii media. Întreaga situație a readus la viață sentimente vechi și amintiri dureroase pentru mulți oameni. Unii credeau că întreaga dramă purta ecouri din trecut, din zilele dificile în care a fost implicată Diana. Cu ani în urmă, Diana trăise o perioadă foarte dureroasă în care se simțea izolată emoțional de Charles, în timp ce atenția lui părea concentrată în cu totul altă parte. Acum, unii oameni susțin că Charles ar putea trece prin ceva remarcabil de similar. Ce se întâmplă? Se întâmplă, a postat un utilizator de socializare al cărui comentariu a devenit viral.
Acesta a subliniat că durerea trădării și a distanței emoționale și-au găsit drumul înapoi asupra lui. Camilla, cândva femeia care rămăsese în umbră în anii Diana, era acum văzută zâmbind senin în public, în timp ce Charles stătea mai mult în casă și sub o presiune enormă. Ironia nu a trecut neobservată de nimeni care își amintea de vremurile de demult, a reflectat un istoric regal. Acoperirea media nu a dat niciun semn de întrebare. Reacția a fost rapidă și amplă. Diverse agenții de știri s-au grăbit să publice noi titluri, fiecare mai dramatic decât precedentul. Comentariile publice online deveniseră și mai critice și mai dure. Oamenii subliniau ceea ce considerau drept dreptate poetică, ceea ce Charles îi pusese cândva Dianei. Unii spuneau că acum trăia el însuși. Această idee singură împinsese povestea și mai departe, dându-i o greutate emoțională ce depășea cu mult simpla bârfă. Nu mai era vorba doar despre relații personale, ci despre dreptate și karma, a explicat un cercetător în social media. Tot mai mulți oameni spuneau că istoria se închide. Povestea se transformase acum din șoapte și zvonuri online într-un subiect major la televizor, în ziare și pe orice platformă de socializare imaginabilă. Ce părere ai despre comportamentul Camilei? Crezi că consecințele au fost mari asupra ei? Spune-ne părerea ta în comentarii. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, dai like și apogează-te la acest canal. Înainte de a continua, urmărește celelalte videoclipuri de pe ecran.